Și de 120 de grade. Din ce motiv? Pentru că dacă fac, dacă iau, de exemplu, triunghiul A, C, B. A, C, B. Și A, C, D. A, C, D, da. A, B, congruent cu A, D. Da. B, C, congruent cu D, C. Da. Și A, C, latură comună. Corect. Adică și măsoarică e tot de 120 de grade. Așa. Adică este un obtuz. Înțeles? Zim. Pentru că este într-un triunghi obtuz. Obtuzunghi, ziceam. Triunghi obtuz. Da. Diagonala, nu. Perpendiculară este jumătate din ipotenuză. Vezi, îți amintești așa de vag. Și poți să pronunți diverse lucruri dacă e anumite de vagă. Deci nu. Matematica trebuie înțeleasă în intimitatea ei. Foarte atent. Acest 180 de grade trebuie valorificat, e clar, nu? Că nu degeaba l-o dat în ipoteză. Nu putem porni problema. Dacă tu ți-a fost clar că figura asta este ce? Romb. Dacă ți-e clar că este romb și știi că e vorba de un parogram, nu? Dacă e un parogram, ce știi într-un parogram? Unghiul opus nu sunt congruente. Așa. Păi și mai stai și mă necăjești atâta. Că îi descui congruența triunghiului. Foarte bine. Da. Și congruența triunghiului îți dă de așa asta. Dar pierzi timp. Tu trebuie să spui, suntem în romb, înseamnă că parogram. Fiind de parogram, unghiurile opuse sunt congruente. Deci ăsta e tot 120. Și ce l-am? Deci ăsta e 120. Și a, vezi? Nu te ajută cu nimic. De acord cu asta. Încă folosești ideea cu parogram. Da. Ce mai știi într-un parogram? Că laturile sunt congruente și paralele. Sigur. Dar la rom și toate, chiar sunt toate egale. Sunt toate egale. Dar fiind în parogram, unghiurile adiacente unei late sunt suplimentare. Adică unghiul ăsta și cu ăsta ce fac împreună? 110 grade. Suplimentare. Adică ăsta cât ești? 60 de grade. Foarte tare. Și cealaltă 60 de grade. Păi uite-te că am mai mușcat din problemă. Vezi ce înseamnă să știi toate proprietățile? Am mai mușcat, am mai făcut un pas. Excelent. Privește-mă cu atenție la triunghi ABD. Triunghi ABD. Este un triunghi care are un de 90 de 60 de grade. Da. Și este isoscel. Echilateral. De unde știi că e echilateral? Ce motiv ai tu? Păi știu că B e congruent cu AD. Da. Și un este isoscel. Este isoscel, da. Și un triunghi isoscel cu un de 60 de grade. Un triunghi isoscel are unghiul la bază egal. Și dacă are un de 60 de grade, este echilateral. Vezi. Fiind ăsta de 60, urma ceva să fie 20 și împărțim la 2. Și adică AD congruent cu BD. AD cu BD. Și BD cât e? 8. Și gata. 8 ori 24. 8 ori 4. Ce problemă. Păi noi, eu ce să-ți fac? Ce ți-am spus? La geometrie trebuie să fii cu tot bagajul de cunoștințe după tine. Dar tot. De fapt, la matematică. Nu spun că am învățat ceva, eu definiție și am uitat-o. Și tot spun eu, mereu spun. Am deschis, am auzit. Paralelogram. Toate proprietățile sunt prezente în mintea mea. Că nu știu eu când. E rom. Dar înainte, când a zis rom, e paralelogramul dinainte. Ce? Și atunci toate proprietățile la paralelogram le-am prezente aici. Și de da? Și față de parogram am impus diagonale perpendiculare. Da. Ei, tot aici la rom ca proprietăți ajungem și la concluzia că diagonale sunt și bisectoare. Că tu dacă știai că sunt bisectoare, cum ăsta este de 120, 60. Da, m-am gândit că erau bisectoare, dar nu. Dragule, eu ce fac aici? Eu urmăresc o singură chestie. Te las la comandă și tu trebuie să conduci.
Eu mi-închip. Uite, tu ești singur mâine la lucrare. Nu mi-închip, sunt singur că ești singur la lucrare. Și trebuie să te, în fața problemei, să ai suficiente informații ca să te poți descurca. Nu pot să cred vreodată că voi avea, cum să spun, toate problemele să le fac pe mente și pe cele să le dea profesor. Nu. Eu fac un lucru la matematică. Fac ce? Caut să-ți organizezi mintea ca tu să poți reacționa fața problemei. Iată, mi-a dat autorul Pirong. Toate informațiile la rom se prezente. Aba, bâdă, acor și unghi. Spuneai, strângeai din numeri, spuneai, nu știu ce să fac aici. Am un unghi și la diagonal, n-am nicio reacție. Iată că reacție foarte rapide poate să fie. Că unghiul ăsta, împărțit în două chipi, se care numai rom, 60, și cum asta era egal cu asta? 60 cu rom. Nici nu mai trebuia să te mai duci pe partea aceea. Da? Redactăm acum. Zicem ce? Rezolvare, da? În condiție. Rezolvare. Zicem A, B, C, D, ROM. În paranteză, înseamnă A, B, C, D. Paralelogram. Da? Înseamnă paralelogram. Și că două laturi arătate sunt congruente. Și, și că A, B, congruent cu cine? Cu B, C. A, B, cu A, D aici. Cu A, D. Asta înseamnă că, fiindcă A, B, congruent cu A, D, înseamnă că figura B, A, D, da? Triunghiul. Triunghiul B, A, D. Ce fel de când este? Echilateral. Deci triunghiul B, A, D este echilateral. Și dacă B, A, D este echilateral. B, D egal cu 8 cm. Vedeam. Deci, B, D egal cu 8 cm. Știu că A, B, nu e echilateral, e isoscel, trebuie să zicem. Da. Deci este isoscel. N-am dat două laturi egale, e isoscel. Isoscel. Da. Nu știu cum măsoare, ai 60 de grade. Și mai adăugăm că măsura unghiului... A. Nu spun deodată. Din faptul că e ABCD paralelogram, da. Și adăugăm ce lucru aici la paralelogram, că unghiul A... Păi nu știu deja că... Dacă e isoscel, măsura lui B este de 60 de grade? Dacă e isoscel, dar din cauza că latura asta e cât asta, atât. Da, păi, dar mai știu și că măsura lui B de 120 de grade. Păi adăugăm universul scris aici. Nu, n-am scris nimic, da? Deci la paralelogram, mai adaugă de desubt aici cu măsura unghiului B. A, B, C. A, B, C. Egal cu câte grade? Cu 120 de grade. 120 de grade. Asta înseamnă, dacă este de 120 de grade, înseamnă că unghiul ABD egal cu 60 de grade. Egal cu 60 de grade. Deci în astea două rezultă că triunghiul BAD triunghiul BAD este echilateral. Triunghiul BAD e echilateral. Știu că BD congruent cu... Așa. BD, de aici rezultă că BD e congruent cu AB. AB congruent cu AD. Congruent cu AD, da. Și egal cu 8. Așa. Egal cu 8. Și de măsură 8. Da. Deci 8 ca lungime. Și atunci perimetrul. Perimetrul lui A, B, C, D. A, B, C, D. E egal cu de 4 ori. 24 de centimetri. 4 ori 8? 32. 32 de centimetri. Și cu asta am găsit perimetrul 8 centimetri. Sunt probleme. Da? Deci, multă grijă la toată chestia asta, că altfel nu reușim să ne...
Deci 13. Într-un rom, una dintre diagonale este egală cu latura. Într-un rom, una din diagonale este egală cu latura. Deci desenăm un rom. Da. Deci A, B, C, D, rom. Una din diagonale, asta, AC, egal cu latura. Aflați unghiurile romburi. Deci A, B, A, B, C, D este, am spus ce? A, B, C, D. În ipoteză. A, B, C, D, romb. În care avem A, B, egală cu DC. Și să vedem natura rombului. Aflați unghiurile rombului. Vedeam deci, că ABI deja egal cu AC. Nu era cu AB. AB, AB cu AC, cu diagonală. Da, scris DC. AB, AB cu AC. Așa. Ei, ce părere spui? Ce părere? Adică toate laturile sunt congruente. Și? A, B. Este pătrat. Devine pătrat. Păi de ce nu mai ceri problemă în continuare? Nu, să spunem despre natura acestea. Adică să aflăm unghiurile mai precis. Aflați unghiurile. Deci, unghiurile au măsura lui A egal cu cine? Și măsura lui B egal cu cine? Așa asta ar fi. Păi știu că unghiuri... Păi, e foarte simplu. Ce fel de unghi este ABC? Echilateral. Asta înseamnă... 60 de grade, 60 de grade... Deci, ăsta tot cât de grade are? 120 de grade și altă tot 120 de grade... Ăsta este de... 60 de grade... Și atât acolo. Deci, foarte rapid. Da. Ne oprim aici. La revedere! La revedere! La revedere!